Salutare toată lumea, eu sunt Teddy și astăzi ne jucăm Minecraft Pocket Edition 0.12.1. Vreau să zic, sunt fericit că o să încep să fac seria asta de Minecraft. Sper să vă placă. Bun, hai să începem. E prima oară când joc Minecraft. E minune pentru mine. Hai să tăiem lemnele astea. Și o să fac 4 episoade de Minecraft. Dacă primesc like-uri la episodul ăsta, măcar nu știu câte vizionări sau comenturi. Facem un crafting, o bețe. Am făcut două. Bun, hai să facem un pickaxe. Bun, scuzați-mă că nu prea vorbesc, dar sunt concentrat. Bun. Deci, mai săpăm niște piatră și după aia, cred că mâine o să fac un videoclip cu XHD, nu mai știu cum. Sper ca să... l-am sunat și mi-a zis că poate mâine putem juca. Și să joacă și multiplayer că ăsta. Uitați Iron. Cred că e ăla. Știam că diamantele dau ceva. Așa. Bun. Scuzați-mă că nu prea vorbesc, dar așa e firea mea. Și nu prea... Parcă am dat difficulty 0. Stați puțin. Nu prea îmi place să joc, cred că, cu monștri. Bun. Nu cred că o să-l fac chiar mare. Căsuța. Marea căsuță. Da, și dacă vă place, vreau un like să știu că vă place Minecraft-ul. Cui place Minecraft-ul, dă like și continui Minecraft.
Sper să vă placă atât. Mă face pe mine fericit să vă placă. Dacă acum nu mergea. Eu sunt obișnuit cu 1.11, nu mai știu, 1.0.11.0. Pot să sar de aici. Curățăm puțin zona. Dacă auziți ceva pe fundal, e mama. Aici cred că o să fac casa. Hai să încep. Sunt cam emoționat. Dacă auziți, v-am spus ceva pe fundal, e mama. Da, a dat farmacia în mică Atena în societate. Bun. Și dacă o să am fani, o să fiu chiar... o să vă dau numărul meu și mă sunați și îmi ziceți ce trebuie îmbunătățit, ce vă place vouă mai mult. Atât. Și vreau să zic că dacă ajung măcar la 100 la un joc, mă refer la 100 de bani, care se câștigă foarte greu și am abia 86, o să vă pregătesc o surpriză, adică o să fac un videoclip bonus cu jocul. Și cred că se câștigă, dacă câștig 4 runzi, poate reușesc să fac și 100.000. Dar în fine. Eu cam pierd la jocul ăla, că nu prea sunt priceput. Dar învățăm. Bun, încă 6 lei. Încă 28. Da, și dacă îl cunoașteți pe Luca, care a făcut un videoclip cu un steag fluturând, vă zic de acum, îl cunosc și el e obsedat de fotbal. Dacă te uiți, Luca, îmi pare rău că spun, dar e cam adevărat. Bun, și cam atât a fost cu episodul de astăzi.
Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Eu am fost Eddie. La revedere!